Rogi pentru neamul. Da? Vă dau, doamnă, și vă așteptăm pe data de 1, da? Aici, pe platou. Dacă îți dau și ceva. Primare? Primar? Stai să-ți dau și băț. Cum se capă la băț? Fără băț nu se capă. Ia să vedem două primare aici. Primar, da? Aia să ținem. Primarul? Așa. Așteptați că dacă o dar nu știi ce peste 2 zile? Da. Unde se dă cu? După mâine. Unde? La barcă și barcă pe tunele. Unde? Primăria. Bună ziua. Vă așteptăm să veniți. Da? Primarul? Păi nu poți acum, că e în activitate. Nu e băț. Stai că